Este timpul să ne unim în credință, iertare și iubire. Este timpul ca și Ortodoxia Românească să aibă o voce pregnantă și importantă. Este timpul să mergem împreună pe cea mai sigură cale. Calea spre mântuire. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, iubiți frați și surori întru Hristos, ce frumos spunea la un moment dat părintele Cleopa de la Sihăstria, că cel mai mare sfetnic, cel mai bun sfetnic, cel mai înțelept sfetnic, dacă vrei să ți-l iei în viață, să ți-o iei, ghiciți pe cine? Pe moarte. Așa spunea, așa spun Sfinții Părinți. Zice Părintele Cleopa mai departe. Filozoful Eubul, marele profesor al Alexandriei, l-a întrebat pe Sfântul Vasile. Vasile, care-i firea filozofiei? Care-i cea mai înaltă filozofie? De-a pururea să cugetăm la moarte. E, ce frumoase vorbe! Dar, cum spuneam și într-o seară, la rugăciune, împreună cu cei ce ne-am adunat să ne rugăm, tare mi-e teamă mie că, virgulă, creștinii de astăzi nu se mai îndeletnicesc cu gândul la moarte în sensul terapeutic, ci în sensul fricii. De ce? Pentru că oamenii din România, astăzi, evită să se gândească la moarte. De ce? Pentru că se tem de ea. Se tem de moarte. Și mulți oameni au rezolvat această frică în felul următor. Au ajuns să creadă că nu mai există nimic după moarte. Că nu mai există viață după moarte. Și ei zic așa, toată viața mea este aici. Cât trăiesc? 50, 70, 100 de ani? Aici este. Dincolo nu mai este nimic. Pentru că, așa cum spun și românii, nimeni nu s-a întors de dincolo ca să ne spună cum este acolo. Așa că nu există nimic. Ce ziceți? Noi creștini ar trebui să gândim așa? Nu! Creștinul adevărat crede că există viață după moarte. Că există ceva după moartea asta, după viața asta scurtă de aici, de pe pământ. Că există o eternitate, o veșnicie. Fie fericită cu Dumnezeu sus în rai, fie nefericită cu diavolul jos în iad. Uitați ce găsesc zilele astea scris pe Facebook de către un domn, o să-l numesc X, pentru că nu merită să-i știți numele. Părerea lui, de departe cea mai tristă gândire pe care am întâlnit-o până astăzi. Și omul ăsta e cunoscut în toată țara, din păcate influențează pe foarte mulți. Și are o grămadă de like-uri de la creștinii ortodoxi pentru ceea ce a scris. Uitați ce scrie. Nu există un plan B la viața asta. Cum era înainte să te naști, va fi și după. Adică nimic. Când faci bine, nu se întoarce. Când faci rău, nu mai poți îndrepta dacă îți pare rău. Nu există pedeapsa de sus. Nu există nici premiu. Morala e ceea ce alegi tu. Nu există păcat. Există doar durere pe care o provoci altora. Regretul sau căința nu o vor micșora. Nu există nici veșnicie dacă nu ești piatră sau moleculă de gaz. Dacă ești ființă vie, existența ta e limitată. Nu ești cu nimic special. Milioane de indivizi la fel au trăit înaintea ta și au dispărut fără urmă. Ei bine, predica de astăzi e un răspuns la această postare a omului acesta. Pentru că noi creștinii nu credem asta. Noi creștinii zicem că sunt prostii ceea ce scrie el. Pentru că e un suflet trist, care probabil nu l-a găsit pe Dumnezeu. Nu s-a îndulcit de întâlnirea cu Hristos și de aceea a ajuns să scrie astfel de nerozii, astfel de prostii. Și
Tare îmi doresc să nu existe niciunul în Bobohalma care să gândească așa. Care să aibă astfel de aberații în mintea lor. La un moment dat, m-am uitat zilele acestea la un film foarte cunoscut, la un film celebru în lume, un serial La Casa de Papel. Și cei tineri știu despre ce vorbesc, că cu siguranță l-au văzut. La un moment dat, vorbeau acolo două personaje din filmul acesta, Tokyo cu Nairobi. Ei purtau nume de orașe, da, în filmul acesta. Și uitați ce dialog interesant, iarăși se înfiripă pe marginea vieții de după moarte. Ce crezi că se întâmplă? Când suntem împușcați în cap, crezi în viața de apoi? Păi, nu. Serios? Deloc. Asta crezi? Că se termină totul. Nu totul, amintirea ta rămâne. Cum ai vrea să fii ținută minte? Nu știu. Aș vrea ca oamenii să spună că le-am provocat emoții. Dar emoții adevărate, precum prietenia, de exemplu. Îi știi pe cei care spun că au o groază de prieteni? Ei, și nu trebuie doar să-i ai, ci să-i simți aproape. Crezi că Helsinki nu-și va aminti de mine de fiecare Crăciun? O să-mi amintesc de tine, cum spui, mă duc. Unde mă duc? În gura lupului ca să-mi salvez iubitul. Zău așa, fată. Și continuă mai departe dialogul lor. Eu cred că există ceva, spune Tokyo. De fapt, cred că dă-i noi în ultimul gând pe care îl ai înainte de a muri. De asta, când totul o ia razna, mă gândesc la momente fericite și în acele amintiri voi trăi pentru totdeauna. Și răspunde cealaltă, un plan grozav. Aș putea zice că vorbele de sfârșit sunt aproape corecte. Pentru că și Sfinții Părinți ne învață că așa cum mori, așa te ia Dumnezeu la judecată. De fapt, moartea e ca o fotografie pe care ți-o face cerul. Și în momentul în care tu mori, dacă ești credincios, dacă ești bun, dacă ești plin de iubire, te duci în cer. Dar dacă tu în momentul în care mori, ești plin de ură și de răutate, atunci te duci în iad. Ei bine, eu cred că tânărul din Evanghelia de astăzi a adormit având în inimă și în minte astfel de gânduri. Mamă, iată că mor. Știți tânărul din Evanghelie care a murit și și-a lăsat mama văduvă singură. Mamă, iată că mor, dar nu vreau să te las singură. Îți va fi foarte greu fără mine. E bine, și gândul acesta plin de iubire l-a făcut candidatul perfect la înviere. Și vine Hristos și îl învie ca să-i facă bucurie mamei. E bine, vă întreb, dragii mei, există viață după moarte? Da. Sigur că există. De aceea venim la biserică, de aceea căutăm să ne apropiem de Dumnezeu, pentru că noi credem că există ceva dincolo. E bine, am să vă dau astăzi pe scurt câteva argumente cum că există viață după moarte. Argumente logice. Adică nu trebuie să fii foarte citit, nu trebuie să ai sute de cărți citite ca să accepți argumentele acestea. Și în primul rând, omul în adâncul ființei lui nu este de acord cu ideea că la moarte se termină totul. De ce plângem pentru cei dragi? De ce ne supărăm când cei dragi ne părăsesc? De ce când soțul sau soția sau copilul sau părinții pleacă din această lume, noi ne supărăm și zicem, de ce, Doamne, de ce ar mai fi putut să stea aici? Știți de ce? Pentru că noi simțim că cel din fața noastră este veșnic. Este chemat să trăiască pentru totdeauna. Cum și eu cred că sunt veșnic și sunt chemat să trăiesc pentru totdeauna. Și momentul în care vedem că îmbătrânim, că anii se adună, că neputințele sunt tot mai multe, în momentul acela ne dăm seama de o durere imensă. Trupul este bolnav și bătrân, iar sufletul este tânăr. Sufletul ar vrea să facă multe, dar nu mai poate trupul.
Deci nu suntem de acord cu moartea. Și asta arată că suntem nemuritori. Uitați ce spunea și Ecleziastul 3:11. Toate le-a făcut Dumnezeu frumoase și la timpul lor. El a pus în inima lor și veșnicia. Asta a pus Dumnezeu în inima ta. A pus veșnicia. Știi că ești veșnic. Dar fără ca omul să poată înțelege lucrarea pe care o face Dumnezeu de la început până la sfârșit, multe nu le pricepem noi, dar știm că suntem chemați să trăim veșnic. Al doilea argument. Oameni întorși din moarte clinică, care ne spun că există viață dincolo. Oameni care au murit pe patul de spital, au fost declarați morți. Și după câteva minute, sau ore, sau zile, și-au revenit din moarte, s-au întors la viață, practic au înviat și au ceva de povestit. Au văzut ceva. Au văzut lumea de dincolo. În această frumoasă carte, Sufletul după moarte, scrisă de părintele Serafim Rose, uitați ce ni se spune la un moment dat. Despre doamna Betty Maltz, care a publicat ulterior și o carte unde își descrie cele 28 de minute petrecute în afară de trup în timp ce era moartă clinic. Îndaptă după moarte, ea se regăsește, uitați experiența ei, pe scurt, ea se regăsește urcând o minunată colină verde. Pășeam pe o iarbă de un verde minunat, cel mai frumos verde pe care l-am văzut vreodată. Era însoțită de o altă ființă pășind alături. Avea înfățișare masculină, era înalt și purta o robă. M-am întrebat dacă nu era un înger. În timp ce mergeam împreună, n-am văzut niciun fel de soare, dar totul era scăldat în lumină. Undeva în stânga se afla o mulțime de flori splendide, viu, colorate. De asemenea erau și copaci, tufișuri. Am ajuns la o construcție de argint minunată. Semăna cu un palat, doar că nu avea turnuri. Cum înaintam într-acolo, am început să aud voci. Erau foarte melodioase, armonioase, împletindu-se în coruri și am auzit cuvântul Iisus. Îngerul păși înainte și atinse cu palmă, cu palma o poartă pe care eu nu o observasem. Îndată, înaltă de vreo 12 picioare, poarta era de fapt o perdea groasă de perete, de perle. Când poarta se deschise, am văzut înăuntru ceva ce părea a fi o stradă de culoare aurie, acoperită cu un strat de sticlă sau de apă. Lumina galbenă era strălucitoare, nu poate fi descrisă în cuvinte. Cu toate că nu vedeam o figură anume, simțeam prezența unei persoane cu P mare. Dintr-o dată am știut că lumina era Iisus. La invitația de a intra pe poartă, își amintește de tatăl ei care se roagă pentru ea. Porțile se închid. Iar ea revine în jos, pe colină, observând cum soarele răsare de după zidul de cleștar și curând se preschimbă într-un răsărit în orașul Terre Haute, unde în final doamna Betty Maltz revine în trupul ei din camera de spital, producându-se ceva ce ulterior a fost general considerat un miracol. Atunci ea a revenit la viață. Oameni care se întorc din lumea cealaltă și ne spun că există ceva dincolo. Un alt motiv, un alt argument. Relația pe care o avem în continuare cu rudele noastre adormite. Aveți oameni care au murit. Aveți părinți care v-au murit, copii care v-au murit. Ați rupt legătura cu ei? Nu. Îi simțim în continuare alături de noi. Ei ne vorbesc de multe ori și simțim că fie sunt nefericiți în iad, fie sunt bucuroși în rai cu Dumnezeu. Eu însumi am mărturia. Să știți că eu nu visez noaptea. Eu nu visez când visez e eveniment special, da? E sărbătoare. Eu însumi am mărturia asta cum că bunicii mei sunt bine. Când, după ce au murit amândoi în 2015, eram tare amărât, supărat, pentru că mi-au fost ca niște părinți. Și la un moment dat, țin minte că m-am pus să mă odihnesc de amiază și parcă am văzut un răsărit grozav, un răsărit frumos, în vis. Și parcă din adâncul ființei mele am strigat lui Dumnezeu, Doamne, de ce ai luat-o așa de repede pe bunica?
Pentru că am iubit-o foarte mult. Și în momentul acela, parcă am auzit răspunsul lui Dumnezeu care mi-a zis, dacă o mai lăsam pe pământ, i-aș pierdea sufletul. Vă zic, din momentul acela n-am mai fost niciodată supărat sau amărât că a plecat bunica de pe acest pământ. Și într-o altă noapte, îl visez pe bunicul, stând în sicriu, dar nu stătea întins cu mâinile pe piept, cum îl știam eu ultima dată, cum l-am văzut, ci stătea așa ridicat, înșezut, da? Și eu, uimit, mă duc la bunicul și îi zic, bunicule, dar tu nu ești mort, ce faci aici? La care le răspunde pe Marius, eu sunt viu în vecii vecilor. Păi cum să nu crezi în viața de după moarte? Când cei dragi vorbesc cu tine încă, când cei dragi încă se roagă pentru tine și îți poartă de grijă, mama, tata, bunicii, cei dragi. Un alt motiv ar fi lucrarea Sfinților în viața noastră. Te-ai rugat la Sfânta Parascheva și te-a ajutat. Te-ai rugat la Maica Domnului și te-a ajutat. De unde ai primit ajutorul ăsta? Ai primit din conștiința ta ascunsă, din structura ta psihologică, cum zic ateii? Nu. Ai primit ajutor de undeva? De dincolo. E un caz celebru în lume cu Sfântul Porfirie. Acum este Sfânt. V-am citit într-o seară, dar vă spun și dumneavoastră celorlalți. Părintele Porfirie zice că o femeie era bolnavă de cancer în Grecia. Și copilul ei se duce în muntele Athos. Și se întâlnește cu Părintele Porfirie. Părintele Porfirie, când îi vede pe toți tinerii, că erau mai mulți, le zice fiecăruia numele și mic, dar și de familie. Și cheamă pe fiecare. Și la fiecare le-a zis câte un cuvânt. Iar băiatul lui cu pricina îi zice, vezi mama ta să nu se opereze că ei sănătoasă. Nu mai bolnavă de cancer. Băiatul zice, da, părinte, bine, o să-i zic. Când ajunge acasă, înapoi în Grecia, ajunge la o farmacie și vede poza cu părintele Porfirie. Și zice, el e părintele pe care l-am întâlnit în Athos. La care farmacista îi zice, cu el ați vorbit? Da, am vorbit și mi-a zis că mama mea e sănătoasă, că nu mai merge la operație. La care femeia din farmacie zice, da, să nu te superi, să nu te sperii, eu cred că ce ai văzut e adevărat. Dar părintele Porfirie a murit acum 5 ani. Vedeți? Sfinții lucrează, vin și ne ajută în chip minunat. Ei bine, femeia aceea s-a dus la operație și înainte de operație ea s-a gândit să asculte de părintele și a zis, eu sunt sănătoasă, nu mai îmi faceți nimic. I-au făcut din nou analizele și au constatat că într-adevăr se vindecase. Cum să nu credem în viața de după moarte? Și în al cincilea rând, credem în viața după moarte pentru că așa zice Biblia și pentru că noi considerăm că Biblia este adevărată. Această carte, să știți, fie o iubești, fie o urăști. Această carte este adevărată, Biblia, nu doar asta, pentru că eu am doar Noul Testament, dar întreaga Biblie și Vechiul Testament este inspirată de Dumnezeu. Tot ceea ce ne învață aici este adevărat. Știți de ce? Pentru că dușmanii Bibliei ne zic lucrul acesta. Au fost atâția oameni care au atacat Biblia și până la urmă, după ce au studiat cu deamănuntul, au constatat că tot ceea ce scrie aici e adevărat și ei au devenit creștini, practicanți. Foarte mulți din dușmanii Bibliei au devenit prietenii ei. Și ceea ce ne spune Biblia este adevărat. Haideți să vă spun. Raiul este atât de frumos. În 1 Corinteni ni se zice așa. 1 Corinteni, capitolul 2, versetul 9. Ci precum este scris, cele ce ochiul n-a văzut și urechea n-a auzit și la inima omului nu s-au suit, pe acelea l-a grăit Dumnezeu celor ce-L iubesc pe El. Le-a gătit Dumnezeu celor ce-L iubesc pe El. Raiul este de nedescris, atât e de frumos, ne spune Biblia. Iadul, în schimb, este descris ca o groapă fără de sfârșit. Uitați în Luca 8:31, ni se zice așa. Și îl rugau pe el să nu le poruncească să meargă în adânc. Dracii îl rugau pe Iisus să nu meargă în adânc. Și în Apocalipsa, capitolul 9:1, ni se zice așa. Și a trâmbițat al cincelea înger și am văzut o stea căzută din cer pe pământ. Cine-i steaua aia? E diavolul, da?
Și i s-a dat cheia fântânii adâncului, adică a iadului. E bine, așa i se prezentat iadul ca o groapă fără sfârșit, fără un adânc fără de sfârșit. Și ne mai spune Biblia că doar credința în Hristos ne scapă de moartea veșnică. Uitați ce frumos ne învață Sfântul Ioan în Evanghelia ei lui. Ne spune el despre, de fapt, cuvintele lui Iisus. Și Iisus i-a zis: eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine, chiar dacă va muri, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri în viață. Crezi tu aceasta? Cei ce cred în Iisus Hristos nu vor muri în viață. Vor trăi veșnic cu Dumnezeu în cer. Ce cred eu la încheiere? Da, într-adevăr, nu există un plan B. Măi, domnule X, după ce planul A se termină, ci există ceva cu mult mai frumos. Viața veșnică nu poate fi numită planul B. Raiul este planul minunat al lui Dumnezeu, din care și tu și eu putem face parte. Înainte de a ne naște, nu eram doar nimicuri întunecate. Noi existam deja în inima lui Dumnezeu. Și când faci bine, tu îmbogățești întreg spațiul din jurul tău și binele acesta se va întoarce la tine cu siguranță, ca un bumerang autentic. Există rai și iad și ele pot fi simțite încă de aici. Lucrul acesta ne poate spune și tânărul din Evanghelia de astăzi, pe care Hristos l-a înviat. Dar vedeți, Biblia nu consemnează acest lucru, dar să știți că adevărat este. Amin. Este timpul să mergem împreună pe cea mai sigură cale, calea spre mântuire.